Ne aflăm în Croația, aici, insula Korčula. Plaja de nisip, Prăjina. Foarte frumos. Copiii au făcut aici un castel mare. Hotel pe nisip. Se face piscină aici. Acolo sus este un bar fain și teren de volei, beach volley. Este ski jet de închiriat. 3 euro se plătește parcarea. Puteți veni cu mașina până la plajă aici. Este un water park. Apa curată. Aici e mai caldă apa decât pe celelalte plaje, care sunt pe partea estică. Aici, pe partea vestică, e apa mai caldă. Acolo, pe partea estică, e canalul ăla. Circulă apa, aici nu. Insula Korčula, un paradis adevărat, aici mulți străini. Am văzut nemți, francezi, spanioli. Toată Europa e aici. Da. Și această fată se joacă cu voi. Urăcioasă. Urăcioasă, a vrut să ne spargă castelul. Da? Uite, aici. Hai, castel. Wow. Avem 2 basine în hotel. Adelina, cum vă place această plajă? E fain, e caldă apa și avem nisip să ne jucăm. Da. Și apa e curată.